Prosticul, acesta este produsul despre care am vorbit la colagen. Împreună cu colagenul facem minuni. Este în sală doamna Felicia și îmi permit să o amintesc pe dânsa. Eu când am cunoscut-o era în pat, avea treabă cu, trebuia să fie operată a doua sau nici nu mai știu, a doua sau a treia oră cu hernie de disc. A suferit 3 luni de zile, vă spun, a născut. Dar cu acest produs, în ziua de azi, vine cu mine, stă în mașină cu mine 200, 300, 400, 500 de kilometri și nu are treabă. Deci este un produs care ajută foarte mult la refacerea tot ce înseamnă sistemul locomotor, reface lichidul sinovial, remineralizează oasele și dinții, reface mielina pe sistemul nervos, adică pe nervi, teaca nervilor, să spunem în limbajul de bucătărie, să înțeleagă toată lumea. Fibromialgia, care nu se poate vindeca cu medicamente și cu antibiotice. E o boală în care această mielină, adică teaca nervilor, se descompune și rămâne nervul deschis. Sunt niște dureri nici nu poți să vorbești despre ele. Putem să ajutăm. În cazul de accidente în care acești nervi rămân descoperiți, putem să ajutăm la refacerea acestei mieline. Cum am spus, tot ce înseamnă ligamente, oase, tendoane, reface cu colagenul împreună. Nu cu 2 capsule pe zi, 2 capsule pentru menținere sau prevenție. Avem cazuri grave, Felicia poate să vă spună, a luat și 20 de capsule pe zi. A suferit 3 luni de zile, dar după aceea totul este la normal. Deci cu liquid gold putem să descompunem ciocurile de pe coloană. Foarte multe, și ieri în sală, în Sfântul Gheorghe, au fost cel puțin 5 persoane care au venit la mine cum putem să rezolvăm ciocurile. Este liquid gold, colagenul, prostic cu vitamina C și clorofila și apă multă. Și o rezolvați, nu în 2 săptămâni, dar în 3-4 luni de zile deja este o ameliorare însemnată. Fără cuțit, fără suferință,